fim geniali! Noi vrem să fim tribulini! Noi nu vrem să fim geniali! Dragi trimbulinzi, ne reîntâlnim într-o formulă inedită. Trimbulinzii de vineri vor fi de acum înainte o rubrică pentru voi, realizată de voi. Vă așteptăm așadar scrisorile în care să ne povestiți despre pasiunile voastre și vă promitem că puteți deveni oricând protagoniștii emisiunii noastre. Fie că ceea ce știți cel mai bine să faceți este să dansați, să cântați sau să desenați, sau câte și mai câte alte lucruri interesante, nu ezitați să vă încercați puterile în concursul pe care îl lansăm. Vom alcătui așadar un top al trimbulinzilor, conform opțiunilor voastre, și veți fi premiați după fiecare ediție cu număr multiplu de 10. Vă urăm succes și să-i cunoaștem pe curajoși care au inaugurat această nouă formulă a trimbulinzilor. Mă cheamă Laura. Mă numesc Ionuț. Vrem să devenim trimbulinzi. Sunt un copil obișnuit din Iași, am 12 ani, învăț la Liceul Național și mă scol de dimineață și mă duc la școală. Pasiunea mea este dans sportiv. Obiectul preferat este biologia și sportul. Am 13 ani, învăț la școala numărul 7. Hobby-ul meu este în not. Am mai participat la unele concursuri, ca la București, la Chișinău. Facem dansul sportiv la Clubul Copiilor, sub îndrumarea doamnei Ligia Cosoi. Dar, în special, pasiunea mea rămâne dansul sportiv. De când pasiunea voastră pentru dansul sportiv? Din anul trecut, în 93, în ianuarie, când am fost în oraș și am văzut un afiș care scria înscriere la dansuri sportive. Și am spus și eu să văd dacă am să... Dacă ești apt. Da. Iar tu, Laura? La fel, m-am întâlnit în oraș cu o colegă de-a mea, după care mi-a spus că ea este la dans sportiv și a spus dacă vreau să vin și eu, pentru că este ceva foarte frumos și cred că o să-mi placă așa. Și la ce concluzie ai ajuns? Că îmi place foarte mult și că am meritat să vin. Crezi că este o activitate de viitor pentru voi? Da. Vreți să faceți dans în continuare? Ați participat la concursuri până acum? Am participat la 2 concursuri, în București și în Chișinău, și cred că vrem să continuăm cu dansul sportiv. Ați avut rezultate până acum importante? Rezultate importante am avut și mergem bine. Vreun premiu? Ceva? Am luat special al jurului și locul 1. Unde? La ce concurs? La concursul de dans care a avut loc la Iași. Cum decurg antrenamentele voastre? Bine, o mare parte a zilei suntem la școală și la antrenament, adică mai puțin acasă cu familia și ne descurcăm bine. Facem multe ore pe zi. Cam câte ore? 2-3 ore. Și sâmbătă, când avem antrenament permanent, de la 1 la 4-5. Cere un oarecare sacrificiu, lucrul bine făcut? Eu cred că cere foarte mare sacrificiu. Ce-ți sacrifici? Timpul pentru ceilalți colegi, timpul pentru televizor, pentru fotbal? Mai mult, deci eu pun familia. În al 2-lea rând am să pun școala și în al 3-lea rând dansul. Tu? Pentru mine cere sacrificiul la nu destul de mare, pentru că oricum mă ocup cu școala acasă. Cum vă înțelegeți voi, chiar în afara activității de aici, de la Clubul Copiilor? Ne înțelegem destul de bine, nu chiar foarte bine, dar... Când unul din voi greșește, celălalt cum reacționează? Cum să reacționeze? Mai din cauza oboselii, mai este nervos. Eu știu. Există cuvântul nervos la această vârstă? Da, dacă este vorba de oboseala și de
cameră sau de încăpere, unde ești, de exemplu, înghesuială, miros închis, da. Aveți concurență aici în Iași? Nu, adică cu dansurile moderne, dar nu au nicio legătură între ele. Ce dansuri faceți voi, concret? Concret, noi facem dansuri sportive. Dați-mi exemple de câteva genuri. Câteva genuri. Cha-cha, rumba, jave, astea care fac parte din categoria latino-americană. Și? Și standard, valsland, tango, slow fox, quick step. Care sunt dansurile voastre preferate? Din categoria latino-americană le preferăm mai mult jave-ul, samba, cha-cha. Participarea în competiții este absolut necesară. Copiii aceștia au spectacole aproape săptămânal. Spectacole unde au reușit să încălzească publicul și uneori nici nu-i lasă să plece de pe scenă. Deci au un succes foarte mare. Totuși nu vrem să ne rezumăm numai la spectacole. Intrăm în concurs, suntem membri ai Federației Române de Dans Sportiv și este, deci, sport de performanță, o treabă foarte serioasă. Ei au renunțat și la joacă, uneori poate cu lecțiile au dificultăți că trebuie să recupereze timpul pe care îl petrec la antrenamente, dar au reușit treptat să se pună de acord. Eu nu m-au convins că și noi avem de învățat de la cei mai mici, drept pentru care redactorul a fost sancționat cu o primă lecție de dans. Dragi trimbulinzi, așteptăm așadar propunerile voastre pentru următoarele ediții ale emisiunii noastre și urmăriți-ne în fiecare vineri pentru a alcătui, nu uitați, topul trimbulinzilor. Pe curând!